Gata. Asta este acum model. Nu că e și model. Mi-am pus un pat, am luat de acolo. Nu mi-am aruncat pickaxe-ul. Nu știu ce să fac cu diamantele. Nu știu ce să fac cu ele. Sunt pe gânduri, dar haideți să terminăm și noi la o serie terminată. Am găsit cobblestone. O să putem să... Cred că aici apăsăm next. Asta le lăsăm la final. Ia uite cărbune. Cine mă găsește? Așa. Nu mai am găsit eu. Ia uite. După aici. Fraților. Iarăși. Nu vă mint. Nu vă mint. Nu vă mint pe voi. Chiar nu le-am pus eu. Ia să vedem câte sunt. Una. O să putea mai multe. 13. Și erau mai puține, cred. Ia să văd. Bă, să dau și eu de una era. Ala zic. Deci, am spus de Iron mi-a dat. Ce se întâmplă cu jocul ăsta? Nu mai înțeleg nimic. Logică, colectăm toate. Nu ne permite, bă. E caul. Mai avem încă una. Am dat-o aici, o să vede. Clasic. O să începem să mai minăm. Nu o să mai minăm, o să explorăm, după ce o să dorm. Bună dimineața! Au cu un diamant în plus acum. E de bine. Dacă e așa. Bun. Merandele le pun aici. Astea să duc aici. Care o să vină acolo. Bună să-l pun la prăjit. Am aici. Și haideți să trecem la mină. La explorare. Că nu mai vedeam la minat. Am zis explorare. Nu am uitat cum să zice. Explorare. Hai să explorăm.
Ne ducem acolo unde sunt multe flori, că am văzut de la primul videoclip. Uitați casele. Una dintre ele o să fie ale mele. Lăsați în comentarii care vrei să fie a mea. Uite, deci ca să știți, uite, o să le zicem așa: casa de pe lac, casa lângă lac, casa cu igiaturile, așa, și casa părăsită. Bun. Ca să fie corect. Uite, la casa lângă lac, îi ziceți cum i-am zis eu acum. Apoi, dacă tot am ajuns aici, la floricere, ne ducem și acolo, că știu că am găsit aer acolo. Mamă, dacă spargi. Nu știu. 4. Nu mă lămuresc. Ana, dacă atât am găsit. Atât am găsit. Eu pot să fac prin magie sau nu chiar prin magie. Uite că nu trebuie magie. O să dorează mai repede. Eu de astea cred că îmi plac. Ia! O să le pun unde găsesc eu. O să am niște flori de colecție, mama. Aici mă rup pe... Aoleu! Dacă m-am grăbit, am picat. Graba strică treaba. Bun. Și acum să vedem unde ne ducem în spate. În spate. Aș vrea să cheamă șepă. Oaia aia, dar nu pot. Că nu am ce trebuie. Nu cunosc locul acesta, așa că mă duc fricos. Pentru că dacă nu știi, nu trebuie să te duci așa rapid. Eu nu voi am mers bine. Ați văzut că mă duceam acolo. Dar acum am dat nici blocuri, ar trebui să mă duc să iau niște blocuri. Ați auzit mine? Să aduc niște blocuri ca să... Opa, ca să mă protejez și eu. Toate floricele. Ce culegeam eu.
Uite dacă vine. Și dacă iau niște lemn, îl fac aici. Și acum știu lemn și pot să mă urc sus ca să mă duc acasă. Și asta o să fac. Eu iau caulul ăla. Suntem la jumătate. Ia. Vă poftesc? V-a poftit. Așa vreau eu. Mamă, să mai vin pe aici. Că să iau și eu apă. Eu poate găsim casele, ca să știu că este un loc. Eu poate am găsit-o. Ia uitați-o. Eu știu drumul. Ca să ne ducem înapoi. Uitați. Se vede și acum casele. Uite că voi fac poftă cu una. Bun, și ce o să trezesc eu acum? Uite, mai am să pun aici. Mâncare. Mă duc să fac mâncare. Bun. Eu vă 35. Între timp s-au făcut și astea. Și hainele nu s-a făcut între timp. Bună dimineața, sunt obosit că a stat o zi acolo, bine mai grav. A stat o zi. O zi și o noapte.
știu ce, cred că vecinii fac asta. Vecinii. O brată. O să mă duc și eu iarăși puțin la explorat Africa. Ce trist sunt că n-am găsit nimica. Mă duc acasă. Am ajuns. Să vă spun, n-am găsit nimic. Da. Deschide. Deschide, dacă vrei să deschid. Vă jur că nu le-am pus eu. O să le iau. Ce mă bucur. Mă dădea și să dădea vă spun de pe acum sunt bogat. Și de unde a știut el că eu n-am avut astăzi nimic. De unde a știut. Acum iarăși ce să fac. Să aranjez asta. Bun. Aici s-a făcut. Făcut și asta. Cam atât a fost episodul. Pa, pa!